legea lui, pun aici sau spun ție. Vezi că a venit numai mică, nu știu ce. Optibon, da? Sau vrei... Ia câtă de curios. Mereu. Și talpă, și cred că simți foarte bine. Da. Cum vine aici la talpă. Păi am luat că au venit și Adidas și mei pe acolo. Aha. Și m-au bătut, dar fiindcă am mers mult pe jos. Păi și când vrei cum poți. Ce? Distanța interpupilară. A, atât, da. Pentru ce-mi trebuie mie momentan e foarte bine așa. Asta și spun, că oricum o să-i... Și era importantă distanța? Nu, atât de importantă că spune un standard. Varză, să mănânc varză. N-auzi? Te Eu las asta așa. vreau să mănânc. Pără de nervos. Păi am, n-au. Ce? Cred că am salată fatuș sau... Fatuși? A, fatuși. A. Sau nu știu ce am. Ceva de genul ăsta. Mi-am luat și brânză și mi-am luat și... Pui tu lampa? Că, din nou. Foarte... Și mult mai tare decât restul. Asta e avantajul. Dar așa asta mai urma să te întreb. Da, că e de făcut să fie dur. Ia primul mozelă. Dă-l sus. Cum dorești. Da. Să luăm. Și mai aveam un dulap sus. Ce n-ai bine? Nu? Da. Ți-am mai zis că nu. Știu că ești invidios că eu nu am nimic, dar nu am nimic. Nu mă doar nimic, că sunt foarte bine. Ambrozia se mai cu și la alții. Asta. Ba da, am avut întârziere când am plecat. În Dubai. Întârziere, nu în București. A ieșit deja frumos. Filmăm un film, nu? Da. Da.